Licurica și secretul lui Moș Nicolae. În seara de 5 decembrie, satul era acoperit de liniște și de un aer rece, parfumat cu miros de fum de sobă și cozonac. Copiii lustruiau cismele și le puseseră la ușă, iar inimile lor băteau nerăbdătoare. În noaptea aceasta vine Moș Nicolae. Însă, în podul unei case vechi, acolo unde lumina abia se strecura printre scânduri, se afla Licurica, păzitoarea de povești. Stătea pe o cutie ruginită și privea în jos îngrijorată. Ce mă fac? Moș Nicolae întârzie în satul acesta, iar copiii nu trebuie să se trezească fără zâmbete. Licurica își clătină aripile strălucitoare și hotărâ să plece în căutarea lui. Însă, luă cu ea lanterna de vise, un mic glob care păstra lumina bunătății. Când o aprinse, pe podea apăru o deschidere mică ca o potecă aurie. Poteca o duse până la marginea pădurii, acolo unde bradul cel mai mare adăpostea secretele iernii. În spatele lui, Licurica îl zări pe Moș Nicolae. Stătea pe o buturugă, cu toiagul sprijinit de genunchi și cu barba puțin încurcată de vânt. Dar nu era supărat, era obosit. Obosit ca un om care dăruiește mult, dar primește prea puțin timp să respire. Moșule, toți te așteaptă. Copiii au inimile pregătite să creadă în magie, spuse Licurica cu glas cald. Moșul ridică privirea. Știu, dragă Licurică, dar în seara aceasta, sania mea s-a oprit. Renii au obosit și ei. Mi-ar prinde bine o fărâmă de lumină ca să le dau putere. Licurica zâmbi. Asta pot să fac eu. Și-a atins globul ei cu vârful aripilor. Din ele și un nor ușor de scântei aurii care se așeză peste reni, peste sanie și peste toiagul moșului. În câteva secunde, totul strălucea ca o cometă pe cerul nopții. Asta e lumina copilăriei, spuse Licurica. O păstrez pentru seriile în magia magia pare să adoarmă. Moșul se ridică, atinse cu blândețe capul micuței zâne și spuse: Îți mulțumesc! Cu această lumină pot ajunge peste tot. Dar, ai vrea să vii cu mine în această seară? Ochii Licuricăi sclipeau ca două stele. Nimic nu m-ar bucura mai mult. Au zburat împreună prin sat. Moșul lăsa daruri, iar Licurica presăra un praf de lumină pe pervazul, ca să țină visele frumoase aproape. La final, Moș Nicolae spuse: De acum înainte, în fiecare an, lumina ta va porni împreună cu mine. Tu ești păzitoarea poveștilor, iar poveștile sunt darul meu preferat. Licurica simți o căldură în inimă. Pentru prima dată făcea parte cu adevărat din noaptea magică a lui Moș Nicolae. De atunci, în fiecare 5 spre 6 decembrie, printre fulgii care cad și clopoței care se aud în depărtare, există o mică lumină care dansează în jurul saniei. Este Licurica, aducând cu ea povești și vise bune pentru toți copiii care cred în bunătate.